Bună ziua! Eu am revenit de la clubul OK pentru că am avut o mică, cum să spun eu, o mică greșeală și mi-a dat eroare că nu mai aveam spațiu. Bun, atât de mult. Bun. Bam. Așa, dacă nu știați, o să fac 6 lucruri care nu știi despre care poți să le faci în Minecraft, dar în Miniverse nu poți. O să-ți cer și asta de ceabă. Am să pun un lever, uite aici, un lever acolo și îi pus să le iei. Și asta e una, dar următoarea va fi mai fain. Bun. Stai un pic. Cu un arc poți să, în mini-world, cu un arc poți să omori orice animal cu un headshot. Cu un glonț, să spun așa, cu o săgeată. Cred că am uitat în chat. Bun. Așa. Următorul, al treilea. Stai să mă gândesc care era. Stai pe aici, pe al doilea cran. Da, în mine poți să mai faci asta. Și se blochează toate găinile. Uite aici că avem câteva găini. Și un creeper. Bun. Și ăsta a fost al patrulea. Hai să trecem la al cincelea. Bun. Hop, hop, să urcăm și noi frumos. Hai să zburăm mai bine. Nu s-a încărcat. A, uite, s-a încărcat toată mapa. Da. Bun, să mă gândesc ultimul, cum era, mamă, cum era ultimul. A fost ultimul, că nu s-a deschis și ușa. Dar stau despre clipul meu despre 6 lucruri care poți să-și faci în mini-world și în Minecraft nu poți să le faci. Nu, invers. Ai, bun. I-am fost la 3. Sau cum mai să-mi spun eu, catronii. Vedeți, și aici am Andrei sau Catronic, cum vreți să-mi spuneți. La revedere, bye!